Bună, eu sunt Bubuca, iar astăzi vă invit la o rețetă de salam de biscuiți fals cu măr. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 400 de grame de biscuiți, 5 mere, 150 de grame de rahat, 150 de grame de unt topit, fulgi de nucă de cocos și 100 de grame de zahăr pudră. Bun, mai întâi începem prin a sforma biscuiții. Și bucățele mai mari și bucățele mai mici. Îți place? Nu mă uită cum Facem așa. N-are nimic. Procedăm așa cu toți biscuiții. Apoi revenim, nu? Bun. Am sfărămânțat biscuiții. Am curățat merele. Nu v-am mai arătat pentru a nu fi atât de plictisitor. Ce înseamnă nu fi? Adică să nu te plictisești. Oricine cred că știe să curețe un măr. Dar acum le dăm prin răzătoare. Da, da, și eu. Aia trebuie să ai grijă, da? Dar zici că ai răs cașcaval. Iar lui mama este al nostru. E al nostru. Rade merele, nu o să stăm să arătăm tot. Da. Nu? Dar asta arăt și când eu o să fac. Da. Arăt un pic și când faci tu. Hai, acum poți să faci și tu. Nu mai acolo. Așa. Așa? Da, da. Bine. Te duce mărul. Te duce mărul la plimbare. Da. Alergă mărul. Păi te blochează. E un desert simplu, rapid Și eu. și răcoritor. Că trebuie să stea la frigider. Haide, rade măr. Bun. Noi radem în continuare, revenim după ce am ras toate merele, nu scutura, lasă-l aici. Și acum tu mai razi. Bine. Bun, am ras și merele, tu o să-mi pui toate ingredientele. Poți să-mi pui mărul. Vă tot? Tot. A rămas acolo ripi. Nu e nevoie să punem lapte, știi de ce? Pentru că merele au zeamă și își vor lăsa zeama ușor. Acum? Acum trebuie să-mi pui untul. Dar stai așa. Să mâncăm și asta. Așa. Untul? Untul. Care? Tot. E zen. Untul punem pentru a se întări. Dar nu e unt. Da, e un topit. Acum? Ce? Acum îmi pui Ce spun? zahărul. Tot? Tot. Miu. Agie. Stai așa. Că nu l-am. Ai observat ce nu are salamul de biscuiți? Acesta? Ce minune. Nu are Ce nu are? cacao. Dar pentru cine vrea, poate să pună ciocolată topită deasupra. Dar nu de ce nu pun? Ce? Cacao.
Îl facem și noi altfel. Și acum punem și rahatul. Mama, ai zis pe filmare. Păi așa se cheamă, rahat turcesc. Pune. Zi mai bine geleu. Bine, jeleul. Ala nu, lasă până la sfârșit, la decorat. Atunci de ce n-ai mai pus aici? Să sta ca model? Să decorăm salamul. Vrei să guști? Vreau și eu. E cu rahat. Rahat. Vreau și eu să pus. E bun? Recomand rahat. E altfel de salam. Dulce și nu-i place. Hai guste, da. Da, e bun. De unde? Bun. Acum să pregătim. Facem să-l tăiem felii? Aha. Bine. După ce îl mănânc eu pe toate. Dar se poate pune și în boluri. Bolul. Boluri. Ce înseamnă? Castronele. Cum vrei. Așa. Hai să-l tăiem. Nu? Zic. Îl punem în Da. folie. Are foarte mult gust de... De ce? Cum se zice? Păi, Unt. poate, da, Și fiindcă de- am pus și unt și unii biscuiți au fost cu unt. Și biscuiți. Da. Deci hai să-l punem, că ne lungim. Da, cum ar fi? Durează mult. Hai. Bun. Acum punem toată compoziția. Sau hai să punem ca praful magic. Ce s-a dus? Da, nu e paf magic. Știi ce e? Zăpadă. Zăpadă. Zăpadă! Cum punem? E bine, am făcut pe toată masa. Ce? Fulgi? Da, fulgi. Fulgi. Arată ciudat, nu? Acum. Mm. Nu prea are I-a luat. nicio formă. E munte de aluat. Munte de biscuit. Mama, da, ai zis că acesta o să-l punem la final. Păi ia să vezi. Stai un pic. Să-l adunăm. Că e cam împrăștiat. Punem un pic acum și mai punem și după aia. Stai așa. Ia. Gata. Am făcut de ăla. Stai să-l adunăm, vezi? Îl faci șaorma. Da, să știi că seamănă. Fetelor, vreți o șaorma la dulce? O șaorma dulce? Da. Am făcut o șaorma dulce. Șaorma dulce? Sau un șarpei dulce. Dar dulce înseamnă că e și bun. Da. Îl strângem în capete. Nu, acum e bomboană de aia mare. Ce bomboană, mă? Bomboană mare. Bomboane mare. Ce faci? Încerc să-l fac rotund. Nu, ia pământa lata. Mama, vezi că te rupe de acolo. Am văzut eu că ți-a scăpat de acolo. Da? Stai un pic acum, vreau să-l mai dăm cu Ulei. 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 Cu Îl dăs. aranjăm un pic. Cu dăs. Acum îl aranjăm. Da? Facem frumos. Băi, ce fac care în mâna? Da. Arată bine. Ce arată? Și acum o să-l punem la frigider pentru 3-4 ore. Nu? Are fumul.
Cum? Are anucă de cocos. Da, dar merge și cu chemeluca. Da, cocos. Da, cel mai mult cred că am folosit Gata, salamul de biscuiți. și biscuiți. Da. Ce frumos arată? Se numește... Mama, stai. Revenim când e gata. Se numește salam de biscuiți fals Cu măr. și cu măr. Și are biscuit și măr. Deci nu e fals, practic. Da. E fals, dar nu e fals. Da. Revenim Acum când e punem gata tot de ăsta. mâncat și de tăiat, nu? Hă? A, revenim. Ce tăie? Când Cu e gata. folie? Nu cu folie. Salamul. Ah, da, o să fie înghețat, o să fie săpat. Da. Acesta este salamul de biscuiți fals cu măr. Este super delicios. S-a putut tăia foarte ușor. Iar acum urmează să-l și gustăm. Rupe așa, jumătate. Cum ți se pare? E bun? Foarte bun. Este simplu, nu? Și ușor de făcut și foarte delicios.